Bun găsit, domnilor și domnilor, la o nouă emisiune, Vorba lui Tașcă. Vom încerca și astăzi să aducem în fața dumneavoastră lucruri interesante, astfel încât să vă facă plăcere să vă uitați la noi. Încep, în primul rând, cu cele mai noi date cu privire la acest virus COVID-19 cu care suntem deja blestemați să trăim multă vreme. Am ajuns la 12.240 de persoane infectate la nivel național, cu 262 mai multe decât în raportarea de ieri. De asemenea, și numărul persoanelor vindecate este destul de mare, este peste 4.000, 4.017. În județul Hunedoara, numărul persoanelor infectate a ajuns la 513, iar de asemenea numărul de teste, atât de discutatul număr de teste, a depășit astăzi 175 de mii. De asemenea, din păcate, o știre tristă, numărul deceselor se apropie vertiginos de 700, ceea ce sigur creează neplăceri. Pe teritoriul României sunt în carantină peste 12.000 de persoane, iar alte 22.000 sunt în izolare la domiciliu și se află sub supraveghere medicală. De asemenea, în ultimele 24 de ore, peste 4.200 de persoane au fost sancționate pentru nerespectarea restricțiilor impuse circulației. Vom discuta astăzi și despre COVID, însă vom începe cu tema zilei, să zic așa, și anume ceea ce s-a petrecut ieri, atacul președintelui Iohannis de la microfonul Cotrocenilor. Și pentru a discuta despre aceste lucruri o să am 3 invitați în total, însă în prima parte 2. O să-l avem prin video call pe Cristi Pantazi, jurnalist G4 Media, și de asemenea pe Carmen Dumitrescu, jurnalist liber în Teleorman. Îi avem. Bun să rămână, Carmen, bun găsit, Cristi, bun venit la Capital. Bună seara! Cristi, încep cu tine și sper că nu se supere Carmen. Ai scris ieri un editorial excepțional despre ieșirea președintelui. Aș vrea să faci o scurtă radiografie pentru telespectatorii noștri. Cum ai văzut tu această ieșire și să pui puțin și în context, te-aș ruga. Îți mulțumesc pentru cuvintele frumoase, un pic prea mult. Trebuie să ne păstrăm spiritul critic, chiar așa între colegi. Eu am făcut ieșirea președintelui Iohannis de ieri în una neobișnuită pentru stilul sobru în care ne-a obișnuit Iohannis până acum. Am văzut-o deci într-o cheie dublu electorală. În primul rând, președintele Iohannis, care acum nu mai are un mare adversar politic, cum avea până anul trecut în PSD, are a singură adversare de fapt în pandemia de coronavirus. Ori această pandemie de coronavirus începe să erodeze atât imaginea președintelui cât și imaginea PNL, a dovadă sondajul de opinie de astăzi, care are o scădere destul de puternică a liberalilor față de cifrele de la începutul anului. Ne luptăm la îndemână în schema luptei anticorupție și a justiției. Pentru că acum noi procurori șefi în România, cei care instrumentează cazurile, sunt numiți de președinte. Nu putem vorbi de procuror obedient PSD-ului sau de atacuri la justiție, nu mai există așa ceva. Deci tema în sine a justiției și a luptei anticorupție nu prea mai există pentru președinte. Președintele are nevoie de adversari politici. Are nevoie să schimbe agenda, pentru că se vorbește aproape exclusiv de 2 luni doar despre epidemia de coronavirus, și are nevoie să schimbe agenda. Și ce a făcut ieri cu acel atac extrem de dur la adresa UDMR și PSD a fost o încercare de schimbare a agendei. În același timp a fost o ieșire pe care eu o văd într-o cheie naționalistă de anii 90, într-o cheie populistă,
pentru că a adus predicate pe care cu toții cred că nu le-am mai auzit chiar din anii 90. Ungurii care vor să ne ia realul înțelegeri secrete între un guvern străin, guvernul de la Budapest și partide din România, plus utilizarea în cheie deritorie a limbii maghiare atunci când președintele i s-a adresat lui Marcel Ciolacu de la microfonul Cotroceni. Toate astea conțin o imagine, încă o dată, contrastantă, puternic contrastantă cu imaginea de până acum a președintelui Iohannis și ne duc cu gândul evident la o competiție electorală. Da, te opresc un pic, Cristi, pentru a vorbi și cu Carmen. Noi am titrat pe ecran, sub semnul întrebării, evident, dacă mai prinde naționalismul în 2020. Carmen, spune-te rog, cum ai văzut tu ceea ce s-a întâmplat ieri de la microfonul Cotrocenilor? Am fost în primul rând extrem de șocată de discursul pe care l-a avut președintele Klaus Iohannis. Nu mă așteptam la așa ceva. Atunci când l-am auzit, am rămas efectiv, nu știu, mi-a căzut fața la propriu. Doar că, nu știu cum să spun, în partea de sud, aici, în Telorman, ceea ce s-a întâmplat ieri nu a contat atât de mult, în sensul că n-a avut un potențial de a trezi aici reacții foarte puternice. Voi sunteți mai detașați de tema. Nu știu dacă mai cer scuze, nu aud bine. Am zis că în Telorman sunteți mai detașați de această temă naționalistă, să zic așa. M-ai auzit? Da, probabil că suntem mai detașați aici în zonă. Am înțeles. Cristi, cum crezi că s-a reflectat? Am văzut astăzi tot la G4 Media la voi, am văzut un articol foarte bun despre reacțiile pe care le-a stârnit discursul președintelui în presa maghiară. Cum ți se pare că a fost receptat și dacă crezi că, așa cum am întrebat și pe ecran, dacă crezi că naționalismul, tema asta națională de anii 90 despre care ai vorbit și tu, mai prinde în 2020? Aș începe cu a doua întrebare, cea legată de tema naționalismului. Te rog. Vom vedea foarte curând dacă ea mai prinde sau nu la următorul sondaj realizat de IMAS, în care vom vedea dacă PNL recâștigă câteva procente după această ieșire a președintelui. Eu cred că există o categorie de oameni, de români, așa cum există această categorie sensibilă la naționaliste în orice țară. Aș tinde să spun că e ceva mai mic acum decât în anii 90, pentru că totuși societatea românească s-a dezvoltat suficient de mult, astfel încât un discurs de tipul ăsta să nu mai prindă la 30 și ceva la sută din populație, cum a fost cazul lui Corneliu Vadim Tudor la alegerile din 2000, ținem minte cu toții. Deci nu cred că poți să câștigi 30% din electorat, dar eu cred că câteva procente bune din electorat sunt sensibile la această temă. De altă parte, asta e o temă care, chiar așa apetisantă și populistă cum e, s-ar putea să fie mult redusă în timpul pandemiei. Sincer, pentru oricare dintre noi, e mult mai aproape problema sanitară și criza economică provocată de pandemie, decât nu știu ce răfuiel presupus răfuiel cu ungurii care vor să ne reacționeze. Deci, mă gândesc că mai degrabă e un lucru greșit aici. Poate că el ține în anumite zone din Transilvania. Repet, vom vedea cam peste o lună la viitorul sondaj, care ne va arăta dacă PNL crește sau nu. În ce privește reacția presei maghiare, iar am aruncat un ochi, titlurile sunt destul de aspre. Acolo nu avem niciun fel de surpriză. Presa maghiară, cea mai mare parte a ei fiind obedientă față de guvernul de la Budapesta, a transformat
ieșirea lui Klaus Iohannis de ieri într-un efect de bumerang. Adică i s-a întors cumva direct în el ceea ce a făcut ieri președintele României. Presa maghiară, la fel ca și guvernul maghiar, vrea să demonstreze că ieșirea de ieri a lui Iohannis arată că el este de fapt un președinte intolerant într-o țară mai degrabă intolerantă și că această poziționare a celui mai înalt demnitar român nu face decât să legitimeze încercarea guvernului de la Budapesta de a se adresa națiunii maghiare extinse, adică a maghiarilor din interiorul granițelor, dar și a maghiarilor din afara granițelor. Da. Carmen, te rog să intervii și să ne spui, am văzut că ai și postat înainte de emisiune o reacție a presei maghiare. Aș vrea să te întreb cum ți s-a părut că au reacționat, dacă putem să le spunem colegii noștri de la Budapesta, deși poate e puțin greu să facem acest lucru. M-ai auzit? Mă auzi, Carmen? Acum te aud. Îmi cer scuze, se aud de foarte greșit. No, te întrebam că am văzut că ai postat și tu o reacție a ziariștilor maghiari și vreau să te întreb tu cum percepi acest lucru, ceea ce a scris presa. Păi, în primul rând, da, eu percep lucrurile prin prisma unor discuții pe care le-am avut cu persoane cu maghiari care locuiesc în România și care mi-au spus că s-au simțit jignit de discursul de ieri al președintelui Iohannis. Chiar dacă el nu se referea la românii din România și nu încerca să-i ofenseze, așa i-a ieșit. Și lucrurile vor fi cumva, cred eu, calculate de către oameni și nu neapărat într-un sens care să-l avantajeze pe președinte. Crezi că va insista cu această temă naționalistă? Va ține linia? E greu de făcut previziune pe linia asta. Înțeleg. Dar ține, tema naționalistă a ținut întotdeauna. A ținut, da, e o temă neîncălzită. Cum ți se pare comparația cu Corneliu Vadim Tudor? E prizabilă? Era de așteptat. A fost chiar un subiect de glume multiple. Cristi, vreau să te întreb și pe tine, cum ți se pare această reînviere a lui Corneliu Vadim Tudor? Au existat foarte multe voci care au spus că președintele a vorbit ca Vadim Tudor, însă l-am citit și înainte de emisiune pe Teodor Paleologu, care spunea că este o prostie să-l compari pe președintele Iohannis cu Corneliu Vadim Tudor. Tu cum vezi? Cum te poziționezi? Desigur că e greu de făcut această comparație. În discursul de ieri al președintelui a existat un accent ultranaționalist, l-am remarcat cu toții. Dar de aici și până la a spune că președintele este un nou Vadim, e cale lungă. De altă parte, e clar că acesta e pericolul atunci când îmbrățișezi pe nepusă masă o asemenea temă. Încă o ieșire similară a președintelui și atunci va fi foarte greu să-și mai dezlipească această etichetă. Gândiți-vă la paradoxul acestei discuții pe care o avem noi acum. Vorbim de un politician, Iohannis, care a fost extrem de decent în ieșirile publice până acum. Nu a existat această temă a naționalismului, a populismului, pe care să o folosească Budape. Din potrivă, el a rămas celebru, dacă sunt uite, în 2014, înaintea dezbaterii cu Victor Ponta, care l-a atacat permanent pe tema etnicității lui, când îndemnat de toți ziariști să riposteze pe același ton agresiv, el a spus decât să fiu mădăran, mai bine mă retrag în cursă. Ăsta a fost politicianul Iohannis până acum, așa s-a poziționat el. 1 la mână, 2 la mână. El însuși a fost țintă din 2014 și până acum a 10, dacă nu sute de atacuri naționaliste, încheieri naționalistă, xenofobă, din partea reprezentanților PNL, din partea reprezentanților ALDE și altor partide. El însuși știe cât de dureroase sunt aceste
e acest recurs la naționalism, la un discurs, repet, de anii 90 pe care ne dorim cu toții uitat, ieșit din scena publică. Cristi, crezi că va continua pe linia aceasta? Crezi că va ține ISON-ul? Eu cred că nu. Sincer, reacția majoritară a publicului, a presei, a partidelor, evaluările care vor veni în mod evident de la consilieri, de la Cotroceni, de la partid, vor arăta că a fost o mișcare proastă. A fost, poate că din punct de vedere al publicului intern nu e catastrofal. Adică e posibil, ce vorbeam la început, să câștige, să ciupească 1, 2, 3% din electorat. Dar este un electorat volatil. Ca să-l păstrezi până la alegeri, trebuie să utilizezi tot timpul genul ăsta de discurs, ceea ce e periculos. Asta pe intern. Pe extern, în mod evident, ieșirea lui Iohannis a însemnat puncte pierdute pentru România, cel puțin în relația cu Ungaria. Deci eu, pe analiza mea și pe intuiția mea, aș zice că nu va continua România asta. Cristi, știu că mi-ai promis că nu poți mi-ai spus că nu poți să rămâi pe tot parcursul emisiunii. Aș vrea să închid cu tine cu 2 întrebări și anume, ce crezi că se va întâmpla după 15 mai și de asemenea se vorbește de acea campanie pe care guvernul a promis-o ca venind în ajutorul presei. Cum vezi o astfel de măsură? O campanie finanțată, evident. Pe scurt, după 15 mai vom vedea o presiune tot mai mare a mediului de afaceri de a reveni, de a relua activitatea. E normală, e naturală, există peste tot în lume și o încercare a guvernului de a ține totuși în vigoare anumite măsuri care să prevină explozia cazurilor de coronavirus. De aici pare o tensiune amplificată de faptul că școlile sunt închise, ceea ce forțează sute de mii de părinți să rămână acasă cu copiii. Vom avea acești 3 factori care vor tensiona într-un mod semnificativ tot ceea ce vom vedea pe scena politică. Părinții forțați să stea acasă cu copiii, mediul de business care are interesul de a reveni și guvernul care are interesul de a menține măsurile respective. În ceea ce privește a doua ta întrebare, sunt de acord că trebuie să existe sprijin pentru presă. E un serviciu de mare importanță în asemenea momente, însă am semne mari de întrebare legate de modul în care guvernul vrea să acorde acest ajutor. În primul rând, nu sunt de acord cu banii dați direct de la guvern prin campanii publicitare. Cred că ar trebui găsită o altă soluție, și anume eventuale facilități de contribuții, de taxe, de impozite, astfel încât guvernul să se asigure că aceste facilități îi ajută pe angajați sau pe colaboratorii presei, care ar fi fost principalii, dar și nu patronatul. Asta e unul. 2 la mână, ajutorul este dat nejustificat. Nu trebuie să facă beneficiarii, nu trebuie să facă dovada că au probleme financiare în această perioadă. Eu sunt convins că în local și pentru instituțiile mici de presă, impactul e real, impactul e mare. Dar dacă mă gândesc la mari jucători de pe piață, ar putea să avem surpriza și să vedem la sfârșitul anului că ei nu au avut atât de mult de pierdut din această criză. Și s-ar putea să vedem cum o parte din acest ajutor guvernamental se duce la instituții media care nu aveau nevoie de ei. Da. Aceasta e poziția mea. Îți mulțumesc foarte mult, Cristi, pentru intervenție. Mulțumesc și eu și salutări
colegilor din platou. Da, mulțumim foarte mult. A fost cu noi Cristi Pantazi, G4 Media. O salut pe Brândușa Armanca. Sărut mâna, Brândușa, bun venit la Capital TV și bun venit la Vorba lui Tașca. Mulțumesc, sper că mă auziți. Te auzim foarte bine. Carmen, îmi cer scuze că ne întoarcem puțin la subiectul cu naționalismul. Știu că nu-ți face o foarte mare plăcere, dar vreau să auzim și părerea Brândușei, pentru că ea e bănățeancă, e de la Timișoara și vreau să știu, Brândușa, cum s-a văzut discursul de el al președintelui la Timișoara? Trebuie să adaug ceva la descrierea pe care tu ai făcut-o. Nu doar pentru că sunt aici în Banat și sigur că noi avem minorități mai multe, nu doar pe cea maghiară, dar eu însă îmi cunosc limba maghiară și cunosc destul de bine, zic eu, comunitatea din Secuime. Am avut ocazia să mă întâlnesc mai des cu jurnaliști din acea zonă. De asemenea, am călătorit de multe ori în acea parte a țării noastre și trebuie să vă spun că sunt anumite lucruri pe care, în general, jurnaliștii români nu le cunosc. În primul rând, trebuie să știți că UDMR-ul nu este singurul partid care îi reprezintă pe maghiari. Există Partidul Civic Maghiar și mai există Partidul Popular Maghiar. Toate sunt partide pe teritoriul României, cu care UDMR-ul nu are întotdeauna înțelegeri sau chiar relații dulci. Aceste partide, în mod sistematic, au luat din voturile UDMR-ului. Așadar, UDMR-ul la alegerile trecute a trebuit să primească de la PSD, amintiți-vă, voturi din Giurgiu și din alte, din Teleorman și așa, adică de acolo de unde cred că nu locuiesc mai mult de 10 unguri pe tot O să ne spună Carmen imediat cum a fost cu voturile. Da, exact, cum a fost chestia asta. Deci, fac această descriere ca să vă pot spune ce cred. Cred că toată jucăria asta cu votul neglijent, că am uitat, că n-am putut, că nu știu ce, a fost un lucru deliberat. UDMR se apropie și el de alegeri și trebuie să arate că face ceva. De ce trebuie să arate? Pentru că celelalte două partide au în programele lor, acesta este scopul principal, și anume o autonomie serioasă a ținutului secuiesc. UDMR, care până acum a lăsat-o când așa, acum a vrut să arate că, iată, a făcut ceva. Să nu credeți că UDMR-ul nu știa că se va respinge acest proiect de lege la un vot în continuare. Știa, sunt convinsă. Noi am titrat pe ecran, Brândușa, întrebarea dacă mai prinde naționalismul în 2020. Pentru că ni s-a părut Evident că prinde. Da, evident că prinde. A fost o ieșire, o ieșire naționalistă prinde pe fibronul acesta. Și mai prinde? Există, da, prinde și va mai prinde încă multă vreme, pentru că există o zonă din votanți, din populație, care ascultă cu foarte mare atenție acest gen de mesaj. Faptul că un minoritar, cum este Iohannis, vine cu o apărare foarte dură în apărarea, iată, România, independență, stat unitar și alte cele, are de asemenea o valență electorală în favoarea PNL-ului, pentru că PSD-ul este clientul principal al acestei sături de oameni care ascultă cu atenție vocile naționaliste, confundându-le cu patriotismul. Da? Deci, aici este problema. Ne confundăm niște lucruri care nu sunt identice. Și aș mai adăuga doar că dacă am ceva de criticat
la adresa felului în care a ieșit președintele. Eu care vorbesc limba maghiară și cunosc maghiar și îi apreciez pentru genul lor corect, disciplinat și au multe calități pe care trebuie să le respectăm, felul în care președintele cumva a luat în deriziune o limbă minoritară, salutându-i pe PSD-ști, iată, în limba maghiară. Nu trebuia să facă acest lucru, putea să ia poziție, sigur, e politician până la urmă, însă felul în care a făcut-o jignește până la urmă nu pe cei care susțin ideea de autonomie, ci pe toți maghiari. Înainte de a ne spune, Carmen, cum a fost cu voturile pentru UDMR din Teleorman, mai am două întrebări scurte pentru tine, Brândușa, și anume, crezi că președintele a pierdut sau a câștigat cu această ieșire pentru el sau pentru PNL? Până la urmă, că spunea și Cristi, PNL-ul este vizat mai mult de alegerile viitoare, președintele și-a asigurat mandatul. Și dacă crezi că comparația aceasta Iohannis-Corneliu Vadim Tudor este sau nu exagerată? Da, este exagerată, nu se poate pune semn de egalitate. Mi-e greu să spun dacă a câștigat sau a pierdut. Până la viitoarele alegeri, care nici nu știm când vorbim de parlamentare, multe se vor mai întâmpla și lucrul acesta se va estompa. În definitiv, ungurii poate nu fac așa o legătură foarte strictă între PNL și iată, Iohannis, dar ei vor vota un partid maghiar, deci e un electorat disciplinat. Deci, poate că a câștigat acolo unde există naționaliști, unde există nehotărâți care zic, uite, vezi, neamțul ăsta ne apără nouă integritatea teritorială și culturală. Da, se poate, dar e păcat. Eu mai am o bănuială, Nicu, dacă îmi permiți. Acum, iată, se modifică legea administrației și e gata să se modifice ceva foarte important, și anume toți aleșii locali, toți primari că sunt consilieri locali, ar putea, cei condamnați sau aflați în cercetare, ar putea să candideze din nou. Cam asta e modificarea. Probabil că zarva asta cu naționalismul acoperă o intenție care mă tem să nu fie o înțelegere transpartinică. Da, mă întorc către Carmen și îți mulțumesc, Carmen, pentru răbdare. Spune-ne, cum a fost cu voturile acelea frumoase obținute în Teleorman, unde, cum spunea și Brândușa, nu cred că sunt foarte mulți maghiari. Da, păi spuneam și eu mai devreme că nu există o apetență în Teleorman pentru subiectul ăsta naționalist. De aia nici n-am văzut foarte multe reacții la discursul lui Klaus Iohannis în județul Teleorman. Adică nu pot să spun că oamenii s-au manifestat într-un fel chiar și pe rețelele sociale. Și în ciuda acestui fapt, în Teleorman există 18 etnici maghiari. Potrivit oricărei statistici, 18 persoane sunt etnici maghiari. Cei 18 etnici maghiari au adus în Teleorman 669 de voturi pentru UDMR. Deci nu mă întrebați cum au reușit. A fost într-adevăr o implicare a celor 18 etnici maghiari de a atrage voturi pentru UDMR și cred că partidul a apreciat. Da, eu dacă îmi permiți o glumă, Carmen, eu cred că cei 18 ar trebui angajați de toate partidele pe rând, pentru că s-au dovedit că sunt foarte buni agenți electorali și ar fi păcat să se piardă. Da, sunt foarte eficienți. Foarte eficienți, mai ales că unul dintre ei este chiar un angajat al primăriei Alexandria și un om foarte activ în campaniile PSD-ului. Deci cumva a avut o legătură. Eu cred că e de-a dreptul evident că a fost rodul unei înțelegeri ceea ce s-a petrecut. Normal. Atât în Teleorman cât și în Giurgiu. Înainte de a trece la subiectele zilei, să spunem, legate de acest coronavirus, aș vrea să discutăm puțin despre această campanie. L-am întrebat și pe Cristi Pantazi despre această campanie anunțată de guvern. Știu că amândouă ați fost la un moment dat la discuțiile pe care Breasla sau,
Press Hub, dacă pot să spun așa, rețea din care facem parte împreună, l-au purtat cu reprezentanții guvernamentali și aș vrea să spuneți fiecare cum vedeți această campanie, care înțeleg că s-ar putea întâmpla, înțeleg că nu s-ar putea întâmpla, există mai multe opinii. Te rog, Carmen. Eu aș interveni pentru că am o noutate. Nu e adevărat că nu se va întâmpla. Se va întâmpla. A plecat către monitorul oficial hotărâre, cred că e o hotărâre de guvern, pentru că în discuțiile pe care le-am avut a fost vorba de fiecare dată de act normativ, dar nu s-a spus ce fel de act normativ, dar cred că e o hotărâre de guvern. Deci astăzi a plecat spre monitorul oficial, foarte posibil ca astăzi să și apară. Deci documentul, actul normativ există, el arată așa cum l-am arătat și eu în ce am scris pentru Radio Europa Liberă, adică va fi pentru întreaga presă o formă de ajutor, trebuie să recunoaștem, o formă de ajutor, prin aplicare, adică numai cine cere pe o platformă și sigur va fi campania de informare unde materialele vor fi trimise exclusiv de o echipă de producție a guvernului. Campania de informare se referă la COVID, deci nu la altceva și țin să precizez pentru că toate discuțiile care au avut loc vorbesc în afara celor cu guvernul, au motivat că este o formă de a cumpăra presa, de a o supune. Eu, în acest caz, nu cred asta. De obicei, am luptat și eu, ca mulți alți colegi, să nu se întâmple publicitate care favorizează anumite medii, care sunt date netransparent, dar în condițiile acestea toată lumea cere ajutor, toate firmele. De ce nu ar avea și presa un mic ajutor? E adevărat că actul respectiv pe care eu l-am văzut și care probabil va fi foarte aproape de ceea ce noi am văzut de draft, îi favorizează pe cei mari. Cei mari vor primi bani. Asta este perfect adevărat. Dar, pe de altă parte, nu e posibil să faci foarte repede un act normativ ideal, perfect. Deci noi am propus să fie și niște criterii etice, adică până la urmă cei care se dau presă, dar nu sunt presă, că sunt propagandiști, n-ar trebui să figureze. Actul normativ nu prevede astfel de eliminare. Carmen, pentru noi cei mai mici, să zic așa, nu pentru marii jucători din presă, crezi că o să fie ceva din această campanie? O să fim parte în această campanie? Eu am participat la acea discuție și, sinceră să fiu, am părăsit acea discuție cu gust amar, pentru că mi-am dat seama că nu are nicio importanță pentru guvernanți faptul că există presă locală care face un serviciu public până la urmă și care nu se vede pe sine ca pe o afacere, ca pe un business, așa cum este ziarul Liber în Telorman, care, de exemplu, nu funcționează în ideea de a se dezvolta ca afacere, ci funcționează în ideea de a schimba ceva în comunitate. În aceste condiții, evident că chiar nu își permite să îndeplinească niște condiții pe care guvernul le cere. Și atunci un ziar mic care face mai multă treabă decât ziarele mari, nu o să fie ajutat în niciun fel. Deși eu, care am contracte cu societăți private, doar cu societăți private, sunt foarte afectate. Adică în acest moment, mie cam jumătate dintre contracte mi s-au anulat. Deci în momentul ăsta eu nu mai permit să plătesc decât un abonament pentru hosting la site. Și în rest, tot ce câștig din afara ziarului. Da, șansa ta este că tu ai mai multe colaborări și probabil că te descurci ceva mai bine. Da, dar nu toată lumea are șansa asta. De acord. Brândușa, voiai să spui ceva? Acum, da, eu aș vrea să intervin spunând următorul lucru. M-am consultat și eu cu foarte mulți colegi. Noi, ca Press Hub, am încercat să apărăm exact aceste publicații
publicații mici, televiziuni mici, radiouri restrânse, doar locale, lărgind un pic condițiile. Adică, de exemplu, era o condiție să existe 2 angajați cu carte de muncă. Noi am reușit să obținem un pic mai mult, adică o să fie recunoscuți și 2 care sunt doar colaboratori cu un contract de drept de autor. Deci condițiile până la urmă sunt cumva mai relaxate decât au fost la început. Sunt totuși niște condiții care trebuie îndeplinite, adică să poți să arăți că existi, să poți să arăți că ai plătit niște taxe dacă cumva ești firmă. Deci nu ai cum să scapi de aceste câteva condiții. Apoi, părerea mea este că foarte mulți din colegii pe care eu i-am consultat, inclusiv din presa locală din Timișoara, așteaptă acest ajutor. De exemplu, 12.000 de lei pe lună, timp de 4 luni, că nu e vorba de o viață, e vorba de un ajutor de 4 luni, o campanie de 4 luni. 12.000 de lei pentru o publicație online, locală, vine bine, spun cei mai mulți colegi, în condițiile în care nu ți se cere nimic altceva decât să publici acea campanie. Dacă noi vom observa că se cere ceva în plus care nu este în contract sau contractele vor fi, vom striga. Deci, evident că nu vom lăsa. Am cerut transparență foarte mare, adică să vedem o listă, cine cât a primit, cine a aplicat. Deci, până la urmă sunt bani publici și trebuie tratată situația așa. Eu îi încurajez pe colegi, deși sunt în dezacord cu mulți din prietenii mei cu care am fost pe baricada asta, guvernul să nu se bage în libertatea presei, dar noi suntem acum într-o situație foarte specială, în care n-a mai fost globul pământesc niciodată. Deci îi încurajez pe colegi să aplice, să fie pe fază, pentru că se va genera un web pe care se poate aplica timp de 5 zile. Cine pierde trenul, nu se mai urcă, da? Deci trebuie să îi informăm pe colegii noștri, nu e musai, cine nu vrea, nu trebuie să aplice, cine nu poate, nu poate. Aici aș completa ceva ce a spus Carmen. Toată presa trebuie să facă un serviciu pentru public. Deci, serviciu public. Nu există presă care să nu e obligată să facă acest lucru. Dacă încalcă lucrul acesta, ar trebui să o excludem noi. Să știți că noi n-am făcut studii suficient de clare în care să putem spune guvernului sau oricui, uite, atâția suntem, uite cum lucrăm, uitați-vă la presa locală. Informațiile astea nu există decât în mică parte. Și cred că Press Hub va trebui să facă un proiect, să punem cifre pe hârtie, să arătăm cât de mare e presa locală, cum lucrează, în ce condiții, atât economice cât și etice. Trebuie să punem și noi la punct treaba asta. Da. Carmen, ce zici? Aplicăm sau nu aplicăm? Eu o să mă mai gândesc la asta, nu am luat încă o decizie, pentru că oricum consider că presa centrală o să fie favorizată și presa locală mare. Dar presa centrală tot la cei 12.000 de lei sau acolo vorbim de alte sume? Că acolo sunt cifrele Sumele sunt diferențiate, pentru că aici criteriul este audiența. Și, acum, hai să ne punem și noi în pantofii celor care au făcut acest proiect. Dacă e vorba de o campanie, n-ai cum să nu ții cont într-un fel de audiență. Pentru că atunci nu justifici că faci o campanie.
Și sigur, Curtea de Conturi o să spună, bun, dar cum ați dat voi banii ăștia așa, pur și simplu. Deci niște criterii sunt. Sigur. Acum, este clar că vor fi favorizați cei mari, dar presa locală va primi o gură de aer, nimic mai mult. Nu va fi salvată, nu va fi mult mai vioaie decât a fost, dar va trece timp de 4 luni mai ușor peste o perioadă în care n-au cum să vină bani din publicitatea locală din care mai răsuflă presa locală. N-au cum, pentru că au fost închise firmele, au fost închise magazinele, Deci eu nu cred că este nociv și toxic să iei banii ăștia și să respiri un pic. Gândiți-vă că printul s-a sistat complet. Nu mai apare nici Dilema, nici Revista 22, nu mai apar în local nimic în print. Deci, faptul că apare această campanie permite printului să revină, pentru că se poate lua banul pentru print și acoperi cheltuielile de print măcar. Am înțeles. Deci eu cred că oamenii trebuie să încerce. Da, mai avem circa 8 minute, Carmen, și vreau să discutăm pe final despre 15 mai, Marea Eliberare, așa am scris și pe ecran, cu semnul întrebării, după cum e clar. Și vreau să te întreb, Carmen, tu ai scris un articol extraordinar care s-a bucurat de succes, chiar vorbeam și dimineață, chiar și în zona în care distribui eu informații aici, și vreau să te întreb ce crezi că se va întâmpla după 15 mai? Va fi, așa cum așteptăm cu toții, o mare eliberare sau va fi o mai mică eliberare? Eu cred că ar trebui să ne uităm acum în jurul nostru și să vedem ce e pe străzi și să ne dăm seama că Marea Eliberare a început deja. Noi nu avem răbdare să așteptăm o dată de președinte sau de cineva. Nu, noi începem în momentul în care se spune că va fi. Și acum deja sunt oamenii liberi pe străzi. Eu aștept să treacă 2 săptămâni de la acest punct ca să vedem dacă o să fie efecte. Pentru că acum, revenind la un ton mai serios, toate măsurile astea restrictive care s-au luat în perioada aceasta au fost extrem de importante. Și aș vrea ca oamenii să fie conștienți de faptul că e important să intensifice măsurile de protecție personală, individuală, în perioada Marii Eliberări. Pentru că există posibilitatea ca din momentul acela să explodeze efectiv numărul de îmbolnăviri și să se ajungă la niște situații pe care sistemul medical românesc nu o să le poată gestiona așa cum trebuie. De aceea eu privesc cu îngrijorare situația, dincolo de glumele pe care le mai fac din când în când pe tema asta, pentru că sunt conștientă și știu cum funcționează spitalele, cât de pregătiți sunt medicii să abordeze, mai ales în mediul rural, mai mult în zona de provincie, cât de pregătiți sunt ei să abordeze situațiile dificile. Și de asta aș vrea ca oamenii să fie conștienți să nu riște nimic. Cred că un examen va fi începând de mâine și weekendul care va începe, pentru că, uite, și dau o informație din județul Hunedoara, prefectul județului Hunedoara a semnat un ordin în care a mărit cumva dispozitivele care se vor afla pe străzi de Ziua Internațională a Muncii, adică 1 mai, și de Ziua Internațională a Tineretului, 2 mai, și spunea că se vor intensifica patrulele, vor fi mult mai multe, astfel încât vor sta pe străzi echipajele de poliție, astfel încât să nu dea sentimentul acesta de libertate care, așa cum spuneai, Carmen, a pus stăpânire pe noi în ultimele zile. Chiar și eu astăzi m-am deplasat într-un oraș și am văzut foarte multă lume pe stradă. Nu era nici în intervalul 7-11, era după ora 11 și totuși continua să fie extrem de multă lume pe stradă. Brândușa, te rog, cum crezi că va arăta 15 mai? Da, și la noi se văd semne că lumea gata s-a eliberat, este mai multe lume pe drum. Acum eu nu ies așa de des încât să fiu un martor, eu dimpotrivă am ieșit foarte puțin.
Dar sunt convinsă că va fi o explozie. Nu e bine și nu e cazul, pentru că dacă ne-am descurcat până acum cu capacitatea spitalelor, orice explozie va duce și la implozie. Și cu alte cuvinte, mă tem și eu de lipsa noastră de disciplină. Într-un fel m-am și mirat că s-a putut totuși, nu știm, românii nu sunt un model de cumințenie și noi ca italieni și ca spanioli ne repezim, dar totuși în momentul în care se va relaxa, mă tem de momentul ăsta. Am auzit astăzi că hotelurile vor avea liber, deci se va putea lumea caza în sensul că va putea călători. Da, ce pot să spun? Dacă nu sunt foarte clare și bine organizate toate lucrurile, este evident că se poate întoarce boala. Aș vrea să vă spun ceva. Am avut astăzi o conferință de presă cu arhitecții pe probleme locale, dar un arhitect foarte cunoscut a spus un lucru. Autoritățile locale și centrale ar trebui să se gândească la strategii. Dacă se va face școală online, dacă se vor face cursuri la facultăți online, ar trebui gândit ce facem cu căminele care vor fi goale. Ce facem cu marile clădiri de birouri, care de asemenea vor fi mult mai puțin solicitate. Oamenii vor lucra de acasă. Ar trebui gândite strategii privind poza mare, da? The big picture. Adică trebuie să ne gândim la un viitor care, dacă se mută în forme, iată, pe care le folosim și noi în acest moment, vor fi anumite lucruri care trebuie gândite, trebuie schimbate, trebuie stabilite, trebuie organizate. Iar organizarea o așteptăm de la decidenți. Dacă nu, va fi haos. Da. Carmen, vreau să te întreb, pentru că am văzut de curând o informație, și anume că în weekendul 15-17 mai, deja foarte mulți și-au făcut rezervări la mare, la hotelurile de la mare. Și chiar citeam în articolul tău, și anume faptul că hotelul, nu-i spun numele ca să nu-i fac reclamă, un cunoscut hotel din Mamaia, în care am avut și ocazia să locuiesc la un moment dat, e ocupat cu cei care se află în carantină sau ceva de genul. Cum ți se pare acest lucru, că oamenii s-au gândit deja ca în primul weekend de libertate să dea boluc la bar? Bun, eu am spus-o chiar de la început, n-am fost de acord din prima cu ideea de stare de urgență și cu stat forțat în case și cu legat ca să ne protejăm. Nu, domnule, eu cred că oamenii, fiecare dintre ei, trebuie să aibă grijă de starea lor de sănătate, să fie responsabili, pentru că până la urmă nu statul trebuie să ne protejeze, ci noi singuri trebuie să fim conștienți de pericolele care există și să facem un așa încât să fim cât mai protejați. Vezi cazul Suedia, Carmen, vezi cazul Suediei, care n-a luat măsuri de acest gen și lucrurile n-arată rău acolo. Arată rău. Nici România nu e Suedia. Drept. Așa este, eu spun doar că ar trebui ca fiecare dintre noi să fie conștient și responsabil pe cont propriu. Iar dacă oamenii s-au gândit acum să-și facă rezervare și să plece în vacanță, înseamnă că dacă se îmbolnăvesc, își merită soarta. Atunci să meargă și să se confrunte cu ce se întâmplă acolo. Pentru că nu le doresc să fie perioada asta internații spitale din România. Da. O ultimă întrebare pentru amândouă. Cristi Pantazi vorbea despre o presiune foarte mare a mediului de afaceri pentru reluarea activității după 15 mai, cât mai scurt posibil. Cât de grea va fi repornirea economică? Nu e domeniul meu, nu mă pricep eu așa de tare, dar după comentariile pe care le văd de la oameni pe care îi cred și care sunt experți în domeniu,
Părerea mea este că va fi complicat. Gândiți-vă numai la năvala pe care au dat-o firmele la acele împrumuturi garantate de stat și fără dobândi, că au blocat site-ul. Acum, mă rog, s-a refăcut și se poate din nou aplica. Ce înseamnă asta? Înseamnă că nu sunt bani. Economia înseamnă să ai bani ca să faci bani. N-ai bani, nu faci alții. Deci va fi greu. Da, mulțumesc, Brândușa, te rog, Carmen. Da, de vedere, redresarea economică va fi cel mai greu, deci mult mai greu decât perioada asta a pandemiei, mult mai grea decât lupta cu virusul, va fi redresarea economică și cred că va dura ceva timp până când lucrurile vor intra într-o normalitate și se va intra iarăși pe un profit. Și cred că te poți uita și tu la situația presei, în primul rând, și ne dăm seama și cu ceilalți, lucrurile nu stau deloc bine și probabil că o să fie din ce în ce mai dificil. Până ne facem bine, mai durează. Da, mulțumesc foarte mult, Carmen Dumitrescu, mulțumesc foarte mult, Brândușa Armanca. Au fost cu noi astăzi cele două doamne și le mulțumesc pentru asta. A fost o emisiune, cred, de excepție, așa cum am anunțat încă din promo. Vă mulțumesc dacă v-ați uitat la noi astăzi și vă rugăm să vă uitați și data viitoare. Mulțumim foarte mult, cred că am epuizat deja timpul, am depășit un pic. Ne vedem din nou, doamnelor și domnilor, marțea viitoare.